După vârf să trăiți și aici al costum. Și maestru, ucenicul și maestru, vă rog frumos să luăm un loc. Bine te-am găsit. Bine ați venit, vă rugăm frumos. Dumneavoastră îmbrăcați, haideți să luăm un loc, mergeți tinere. Îmbrăcați toate vedetele din Italia, așa am auzit. Bârfe, asta e, bârfe. Da, costumele cine vi l-a făcut? Noi. Păi știi că e vorba aia întotdeauna că croitorul n-are haine, cizmarul n-are cizme, grădinarul n-are grădina cum trebuie. Undeva mai devreme, înainte să intru în emisie, mă controlam să văd dacă arăt bine și mai rupeam ații de pe mine. Am înțeles. Să luăm un loc și mă bucur că sunteți aici. Aici e distinția? Da. Să vedem, distinția, să ne purtăm. Foarfeca de aur. A fost balonul de aur ieri, decernat, câștigat de Messi, iar aici avem foarfeca de aur decernată pentru cel mai bun croitor. Chiar așa e, nu? Așa e, dacă eu am... Perfect, dar trebuie să ne explici un pic mai mult, să știi, adică aici e pe mult de povestit, te rog mult de tot, așadar, curaj! Forfeca de aur este cel mai prestigios premiu pentru croitorii din Italia. Uh-huh. Și e prima dată când obții treaba asta? Da, se obține doar o dată în viață. Cum o dată? Adică nu mai poți să obții și la anul? Și păi Messi a luat 7 baloane de aur. Nu, nu merge. Nu se mai poate. O dată și gata. Da, iar cu ăsta, în Italia, după ce primești forfeca de aur, primești și apartament, eu știu, gratuit pe liniile de transport, nu? Nu, nu. Forfecele are deja o valoare importantă. Am înțeles. Perfect. Poți să... Sigur, cum să... Ești primul croitor român care ai această forfecă, această distincție? Primul croitor străin. Primul croitor străin. Păi, adică n-am mai câștigat până acum niciun străin, doar italieni? Da. Deci este o premieră pentru prima dată un croitor străin care activează în Italia câștigă acest prestigios premiu. Foarte frumos. Dumneavoastră de cât timp în Italia? Eu de 22 de ani. De 22 de ani și sunteți membru al Academiei Croitorilor din Italia? Da, membru al Academiei Croitorilor din 2009. Și tot așa, singurul străin? Da, acolo am revoluționat, am schimbat statutul în Academie ca să poată participa și străinii. Deci până în 2009 statutul Academiei nu permitea înscrierea străinilor. Am revoluționat, am înscris străini și pe urmă, în același timp, străinii au dreptul de a participa la concursuri. Dar dumneavoastră nu aveți forfeca de aur. Nu, eu sunt un membru al Academiei. Și nici n-ați câștigat-o până acum, până să fiți membru al Academiei. Nu, nu. Până, deci un concurs la care acces, nu un membru al Academiei. Odată ce devii membru al Academiei, nu mai ai dreptul să participi. Nu, poate ați câștigat înainte să deveniți membru al Academiei, nu? Dar ați fost în jur acum când a câștigat Vlăduț. Exact. Ați avut un cuvânt de spus. Bănuiesc că da. Mi se pare firesc. Vlăduț, tu de cât timp în Italia? Sunt de 8 ani. De 8 ani? Dar cred că sunteți pentru că e ucenicul dumneavoastră. Mai mult, da. Mai mult, nu? E foarte important. Tu cum ai pornit toată povestea asta? El a făcut să pornească imediat după terminarea liceului și a căutat un ucenic. Ce liceu ai terminat? Liceul teoretic. Unde? În Săboani. În Italia, nu? Nu, în România. Păi nu, în Săboani. Aha, ok, și... Tu vrei să te faci instructor de fitness? Da, eu vreau să fac altceva, dar s-a evit ocazia asta și am plecat. Și ai plecat în Italia, da, acolo? Am ajuns la el, la Torino. Pe cum ai ajuns? Că știi că de asta e curioasă lumea, cum se întâmplă, adică cineva care pleacă după ce termină liceu, vrea să facă fitness, ajunge să primească distinția asta, adică vă cunoșteați dinainte sau nu? Cum? Nu ne cunoșteam, mi se părea interesant și ca orice tineri sunt visători, am zis că cum să nu puteau să facă asta? Dar ai văzut un anunț undeva sau de unde a plecat totul? Nu, nu. El a venit la școală să o cunoștea pe directoarea școlii. Pot să fac paranteză? Da, te rog. Deci tu căutai ucenici deci sau eu, cum? Eu căutam ucenici în România. Am făcut publicitate pe canalele media, am cheltuit bani pe la radio. Nu găseam. Am găsit, așa zis și meseria, și, mă rog, zic că trebuie să iau băieți tineri, să-i cresc, să-i vorbesc. Și atunci mă duc în comună natală, știam că este o școală profesională, post-licială, croitorie. Mă întâlnesc cu doamna vicedirectoare, zice, Daniel, nu mai este de mult post-licial, dar ce cauți? Caut un băiat, dar băiat, de ce? Pentru că eu zic, fac croitorie bărbătească și cred eu că se potrivește bărbaților. Păi este cu tare, zic, nu, vreau un băiat care nu vreau să-i stric viitorul, adică care a terminat liceu și nu are posibilități financiare să facă facultate, să nu, mă rog. Dar tu și... nu știai nimic cu croitoria, n-aveai nici, nu știai să bagi ațărac, nici ațănac. Și ca să termin, zice, este cu tare, zice, hai să mergem, ajungem la el la poartă, el în pantalon scurt în curte, zice, te rog, îmbracă, te-a venit domnul Daniel Croitor, zice, la... Și zice, domnul, are o croitorie, el se uită la mine, zice, croitorie, ce e aia croitorie? Ce tare! Deci așa am
Așa ne-am cunoscut. Adică de la minus zero. Ce da, cruitorie, da, adică da, n-avea nicio treabă. Da, da. Și? Și a doua zi organizăm o întâlnire, mergem în oraș acolo, luăm o cafea și printre care dacă îmi faci un contract, îmi faceți un contract. Deci dacă merg în Italia, îmi faceți un contract. Atunci vorbea mai bine, mai mult. Mai... Nu, nici atunci, dar no, sigur întrebare care a făcut-o. De asta zic, mă aduc, că avea mai mult curaj și atunci. No. Nu. Pentru că am făcut un curs de marketing. Mm-hmm. Chiar atunci eram pregătit cu întrebări, cu contracte. Perfect, adică cât bani câștig, da, când avem contracte, da, să meargă treaba. Bun, direct mi se pare firesc, ce? Și tu l-ai întrebat, domne, dar știi să bageați în act? Nu, nu l-am întrebat, știam că... Păi și tu credeai că poți să faci din el un foarte bun croitor? Da. Pentru că asta mi se pare tare, adică dacă îl găseai pe Ciucă, de exemplu, acum câțiva ani, câștiga Ciucă, Ciucă e colegul din spate, da, câștiga foarfeca de aur... Da, e datoria mea să transmit pasiune. Și poți să faci cu oricine chestia asta? Da, eu zic că da. Eu zic că da. Adică mă gândesc că trebuie să ai o anumită inclinație, de asta zic. Da, e adevărat, urmează și primul an... Vlăduț mi-a dormit în atelier, dar atenție, după, dormea, muncea și dormea acolo. Nu, el, eu i-am spus, îți dau o șansă, căutăm să vedem dacă ești făcut pentru meseria asta. După un an de zile îi spun gata, s-a terminat misiunea ta, îți dau bănuțul care l-ai câștigat și mergi acasă, du-te și fă preparator fitness sau ce ai vrut să faci tu. El cu lacrimi în ochi îmi spune, zice, mai dă-mi, te rog, o șansă. Dar n-am înțeles adică ce s-a întâmplat. Adică primul an n-a prea fost bine. Nu, dar a fost altceva. A fost viața privată, a fost prietena în România, care nu mai erau împreună și a făcut prietena la Torino și acolo deci... a plecat. Deci Gagica l-a încurcat. Da. Era... M-a ajutat. Româncă sau italiancă? Româncă. Deci românca... Numai la croitorie nu-i stătea capul. Nu, stai ca asta, ușor, ușor, stai. Și? Și rezultatul? Păi și stai un pic, s-a despărțit de ea? Aici da, nu mai știu, ne povestește de cum? Deci tu practic te duceai la croitorie doar ca să faci contractul, nu? Ca să meargă contractul, dar tu erai cu zâna. Așa, erai îndrăgostit. Așa sunt toți tineri, nu? Mi se pare firesc, corect. Și apoi te-ai certat cu ea și ai zis gata, las că mă duc cu croitoria mai departe. A mers cu relații la distanță și după care s-a terminat. S-a adus și relația da, la distanță. Așa, ziceți domnul Daniel mai departe. Cam acolo, ne povestește. Păi și i-ați mai dat încă o șansă? I-a mai dat încă o șansă și a recuperat. După, în al doilea an am văzut că este interesat și a recuperat primul an. Atunci am decis să investesc și să-l formez. Ceea ce n-am putut eu să transmit, am căutat să-l formez în exteriorul atelierului meu. Și am luat legătura cu Academia Croitorilor, unde a făcut o școală de modelistică. Unde... I-ați schimbat practic viața, pentru că nu numai o meserie, dar și un alt mod de a trăi și de a privi lucrurile, pentru că acum s-a rezolvat și partea sentimentală și căsătorii de 4 ani? Da. Tot cu o româncă? Da. Nene, zi mai mult, adică dezvoltă un pic. O să ne fie greu să... Adică, eu te... Știi? Adică, tu zici, da, cu o româncă, cum o cheamă? Mădălina. De 4 ani. De 4 ani. Foarte bine. La croitorie vorbea mai mult. Nu, nu, muncește mult. Muncește mult. Perfect. Da, Mădălina cere sfaturi Mădălinei? N-am înțeles. Nu, dacă tu îi ceri sfaturi Mădălinei, cum să, nu știu, să croiești ceva sau un sfat. Sau invers, ea cere sfaturi cum să se îmbrace? Câteodată, când se iasă din casă, dar nu, Am primit acum niște mesaje pe numărul de WhatsApp al emisiunii. Cineva a înțeles că facem concursul foarfeca de aur. Noi suntem, obișnuiți ce facem cozonac cu deaur, omleta de aur, plăcinta de aur. A văzut cineva foarfeca de aur și a zis, bă, mă mor să facem concursul foarfeca de aur, căutăm croitorașul cel vesel. Da. Putem să facem un concurs, că simt aici, știți cum? Nu, dacă să dau un răspuns, dacă organizăm foarfeca de aur... Deci o iau de la capăt. Iarăși? Da, de 22 de ani în Italia. Păi stați un pic dacă pornim de acum 22 de ani. Mi-am dorit să fac croitor de mic. Croitor am făcut în comuna natală Săboani, județul Neamț. De acolo unde ai terminat școala. Da, suntem din aceeași comună. În adolescență eram prin București prin ateliere și mai prindeam reviste cu Armani, Gucci și Ansara Mode, Italia, trebuie să ajung acolo. Am reușit în 99, am ajuns. Am început să frecventez croitorile din Torino. Pași făcând, am ajuns să descoper că există Academia Croitorilor. Ajung la Academia Croitorilor la Roma, îndeplinesc condițiile, mă primesc alături la masa lor. Acolo descoper că pe lumea asta există Federația Mondială a Croitorilor. Și acum am zis, cum adică?
am participat în 2011 pentru prima dată ca membru al Academiei Italienilor la primul congres mondial. Și acolo defilau steagurile țărilor participante. Mi-au dat lacrimile pentru că n-am văzut steagul României. Și am zis, wow, trebuie să înscriu România. Am luat legătură cu croitorii de pe teritoriu, da. N-au fost atât de interesați. Am spus, un canal de comunicare și pentru noi și pentru România. Și am plecat de unul singur. În 2013 am făcut cererea. În 2013 în Coreea, la congresul din Coreea, am fost acceptați ca țară. În 2015 am defilat. În 2017 sunt și director în Comitetul Executiv al Federației Mondiale a Croitorilor. În 2000, în, ăsta e CV-ul dumneavoastră. Da, în 2 ani în urmă, la Verona, s-a desfășurat ultimul congres unde am reușit să aduc alături de mine și alți colegi români. Drept urmare, căutăm să aducem acest concurs și în România. Foarte deci farfeca de aur. Gata, facem farfeca de aur, Ciucă. Facem farfeca de aur. Dar știi ce vreau primul să vă întreb? Vreau să vă întreb ceva. Care e diferența între un croitor și un designer? Că ne macină foarte mult treaba asta. Că nu mai sunt croitori în ultima perioadă, toți sunt designeri. Armani are un motou. Cum? Armani, da. Are un motou și zice undeva de genul, zice, vrei să ajungi ca mine? Trebuie să știi să coși prima dată. Trebuie să știi să bagi ața nac. Deci croitorul știe să bage ața nac, designerul nu știe. Și croitorul, dacă mai adaugă marketing... Devine designer. Devine. Am înțeles, perfect. Gata, păi foarte bine, învățăm. Știți ce vreau să vă întreb? Dar dați-ne câteva nume de clienți pe care îi aveți dumneavoastră, internaționali, așa. Știu că vreți să lucrați cu jucători de la Juventus, cu actori de la Hollywood, nu? Da. S-a întâmplat, s-a întâmplat să am clienții actori, au venit la Torino, au turnat filme și așa au reușit să mă descopere. Clienții fotbaliști, da, sunt acasă. Am clienți de la Toro, de la AC Toro, de la Juventus, clienți, prieteni. Plătesc bine? Sigur că da. Sigur că da. Sigur că da. Și nu cât costă cel mai scump costum pe care l-ați făcut? Eu costumul cel mai scump l-am vândut cu 3200 de euro. 3200 de euro? Da. Cel mai scump costum. Cel mai scump costum. Da, și nu l-am vândut direct clientului. L-am vândut acum 10 ani în urmă unui magazin din Elveția. Imaginați-vă cu cât l-a vândut magazinul. Acum 10 ani? Da. În Elveția. Și de atunci? De atunci am avut ocazia. Dar cea mai, nu știu, cea mai scumpă comandă așa? Anul trecut am lucrat... Nu mi s-a părut mult, că citeam chestia asta, zicea Gigi Becali în Londra, dădea 50.000 pe un costum. A fost. Deci anul trecut am făcut un palton care a costat doar 17.000 de euro material, cașmirul de palton. Anul trecut? Da. Palton? Cine? Din România? Nu, o doamnă din Rusia. Oligarhă? Și a venit la probe? Da. Și cum arăta? Bine de tot. Ghini de tot. Foarte bine. Deci asta a fost foarte interesant. Pardesiu, 17.000 de... Doar materialul. Nasturii? Pe măsură, de aur. I-a comandat domnul. Nu cred. Nasturi de aur? Da. Bă, de... Și? Și? Hai că nu e rău. Haideți că a mai venit un pic. Restul? Ce-am pus deoparte? Ce? I-am investit pentru concurs. Mi se pare firesc. Dar alte lucruri ce ați mai făcut așa? Sau... Da. Multe costume, nu? Cât ați făcut până acum la viața noastră? Nu știu, nu le-am ținut evidența. Nu le-am ținut evidența și fără nu avem o persoană. Nu? Fără Ronaldo, cum zice a zis el? Ceva Ronaldo? Nu. Eu când era la Juventus. Nu, Ronaldo îmbracă pantalon făcut de noi. Ronaldo? Cristiano Ronaldo? Da. Păi cum îmbracă pantalon făcut de noi? Adică... Da, îmbracă pantalon făcut de noi. Cristiano Ronaldo? Da. Păi și de unde știți? Adică îi comandă special sau îi recunoașteți după un logo, după o siglă sau cum? Nu, sau comandă? Deci... Clienții mei sunt direcți, 70-80%. Am și 20% lon sau așa zis și croitori. Da, da. Eu am plecat de acolo, am crescut cu ei, că la început n-am avut clienții mei proprii. Am înțeles. Și atunci ușor am înclinat balanța și mai am și pe ceilalți. Îi țin în continuare pentru că merită. Și nu vă e frică că Vlăduț vă fură afacerea mâine pe mâine? Păi chiar îmi doresc. Eu sunt Vlăduț. Chiar îmi doresc. Sau poate vi-l fură cineva pe Vlăduț? V-ați gândit și la treaba asta? Da.
Deci oferta care i-am făcut, i-am spus, înainte să mergi în altă parte, anunță-mă, să vedem dacă sunt disponibil să dau cu sec la oferta cealaltă. Da. Și acum, că, practic, Vlăduțe are un salariu lunar, nu? Da. Cât ai, Vlăduțe? Nici eu a făcut marketing. Nici eu nu știu. Da, bun. Iar e fără număr. Fără. Și acum cât stați în România? El stă o săptămână, eu mă întorc mâine seara. Soția în Italia? Da. Se uită acum pe Pro TV Internațional? Nu. Mândră de soțul ei? Da. O salută, da. El lucrează acum. Lucrează? Ea cu ce se ocupă? E asistentă, nu? Face asistentă, da, la dentist. La dentist, super. Vă mulțumim mult de tot că ați trecut pe la noi. Deci, oameni buni, rămâneți pe Pro TV. Poate o să anunțăm și concursul Farfeca de Aur. Cine știe, da? Și vă mulțumim mult de tot. Vă dorim sărbători fericite, tot ce mai e bine. Și Doamne ajută să auzim numai de bine. Mulțumim.